What? Salut și bine m-am găsit la un nou juc pe canal. Acesta se numește Best Soccer Champions 2015. Ok. Am jucat eu puțin înainte. Deci, Barcelona, dacă vedeți. Nu mai ia cu degetul. Ups, scuze. Și vreau să-l iau pe domnul Messi, doar că vezi că le schimbă numele. Larry Leon. Yeah, man. Stai că nu... Luigi Suez. Luigi Suez. Hai să jucăm. Am jucat eu puțin să upgradez primul jucător. Bine, am făcut multe upgrade-uri, de ce am luat de puțin bani. Hop. Am dat din stânga, din dreapta, scuzați-mă. I-am dat două goluri, ops. Așa. Așa se face. Ups. Nu dau așa gol ca la proști, frate. Oh my god. Yay! Și având în vedere cu canalul de vlog. Asta... Autogol! Nu-mi dau seama ce echipă e. De ce aș crede că e Paris Saint-Germain, dar nu știu ce. Bine, a mea e Barcelona, nu prea pare. Uitați doar puțin la emblema și îmi ziceți că nu pare. Emblema e în stânga. Dreapta. Emblema mea e în dreapta. Și se vede că eu conduc. Haide, bine. Încercai să dau cu capul, dar a avut super forță și l-am bătut. 8-3. Hai să vedem. Start. Au! Nu uitai bine, mă uitai la fața aia, what the fuck? What the fuck, ce față are, nu mă lasă să mă uit. Ia. Bă, dar ce chestia asta roz? E un fel de bomboană, cred. Nu, fuga! Așa, nu, m-a deranjat cineva. Hop. Bă, dar nu-i dau să niciun gol. Dar a intrat cineva peste mine. Yay! Am făcut și-o 2, scară 2, de la 2 ori, scară 2. Nu mai zic nimic. Start match. Pișat. Dacă îmi dă gol așa, era să o scot. Yay, jump boost. Deja 4-0.
ce... Ce-o puhatul ăsta? Bă, ce-ai făcut, mă, nene, nu? Și m-a bătut. What the... Uitați-vă la fața lui. What? Uitați-vă la fața mea. Nu mai joc cu hackeri. Asta e hacker să moară și tot hackerii. Intră în gol. Și tu intră. Am bătut, frate. Așa. Nici nu sărim. Haide, dezgheață-te! Nu cred. Trece în poartă. Wow! Bravo, jump boost! Așa scătăm din poartă cu jump boost. Iar am jump boost. Apoi... Uite goale. Ai făcut măniere, bă. Așa stă rolul. M-am jucat atât de frumos că știu să de H2 adăugă apă parcă pe fundală. Dar că eu să pun muzică. Hai de capul meu. Pentru că s-a venit cineva mai mic pe la mine. Înainte să filmez, ba nu, după, vedem.
Nu pot să filmez. După ce am filmat cu ăla cu nume pentru canal de vlog. No, la 2 plus 190 de bănuți. Ok. Uite, asta cred că e emblema de la Paris Saint-Germain, aia de sub mine. Stai că nu mai am chestia aia. Stai să vă arăt. Nu. Uite, vedeți unde e echipa mea, Barcelona? Stai scuze. Uite, asta nu e emblema de la Paris Saint-Germain. Deci vedeți chestia asta cu auriu din stânga, da? Nu aia din mijloc. Din stânga, da, cu emblema mea. Cea de sus, echipa de mai sus, acum care e cu auriu, cred că e Paris Saint-Germain. Da, cred că e Paris Saint-Germain. Cred. Dar nu mai jucat cu căcatul ăsta, ba da. Băniți. What the fuck are you? What the... Ce gâl frumos. Mâzgă. Ce era cum arată mâzgai? Zici că e altceva. Stai să nu zic că... Galdă. Sper că vă place joculețul. Este gratis de pe Magazine Play. Nu știu dacă e pe calculator, da. Da, parcă e pe calculator. Nu știu dacă e gratis pe calculator, dar cred. E un joculeț foarte mic și drăguț. Dacă vedeți pe telefon, nu are mult spațiu. E foarte bun, zic eu. Și mai sunt turneu. Turnamină, vreau să zic. Și aici sigur o să pierd. Așa, hop. Oh my fucking god. Nu suport pe ăștia. Uite ce față de căcat are să moră. Vezi că am știu mai puternic, te împingă. Gaulă. Ori să joc numai cu ăsta și o să-i upgradez pe toate la maxim. Ori să îl iau pe Messi. Deci ori o să îl iau pe Messi. Ori nu știu. Dar cred că o să-l upgradez pe ăsta, că nu mai stau să-l iau pe Messi. Că Messi costă vreo 14 sau 13 mii. Bine. Gata. Mă uitai la cât timp mai e. Nu. 5-5. Amândoi sunt bucuroși.
Deci eu mai trec? Autobuz. Du. Așa. Te bombardez, mă. Dar frate, să n-are viteză. Uite, știu că eu încerc să mișcă. Bine, cel puțin așa mi se pare mie. Ok, văd timerul. Nu mai e mult. Și îl ajung. Și am filmat și 10 minute în jocul ăsta. Asta are speed acum. Nu m-a bătut în ultima secundă a dat. Deci cam trebuie să astăzi nu uitați să lăsați un like dacă mai vedeți episoade de Papa Soccer Champions 2016. 2015. Și am fost Robi. Bye bye.